Eu dacă aș face un Done in 60 Seconds, de exemplu, la Run Lola Run, aș pune o femeie care fuge. Numai Casablanca. Un film foarte vechi, foarte clasic. M-am gândit la Forrest Gump. În sfârșit nu o să țină foarte mult. Eu aș face filmul despre E.T. Cetățeanul Kane, crezi că mi se... Cred că ar fi foarte ușor. S-a zis și de Casablanca? O să participe oricum oricine. Trebuie să îndrăzniți, să încercați, să aveți curaj. Nu cred că trebuie studii, diplomă, nu trebuie să fi făcut facultatea de film. Este unul dintre puținele proiecte pentru amatori și cred că ăsta e un lucru important. În principiu poți să-l faci și pe telefon. Done in 60 Seconds îți deschide un drum spre lumea filmului. Marele avantaj e că poți să ai o recunoaștere globală, worldwide. Iată, cu un filmuleț foarte mic, de 60 de secunde, ajungi la Empire Awards, te duci la Londra,